Rugăciune către Dumnezeu Tatăl. Dumnezeule cel veșnice și împărate a toată făptura, cela ce mi-a învrednicit a ajunge până în acest ceas, iartă-mi păcatele ce am făcut în această zi, cu lucrul, cu cuvântul și cu gândul, și curățește, Doamne, smeritul meu suflet, de toată întinăciunea trupului și a sufletului. Și-mi dă, Doamne, în această noapte, a trece somnul în pace, asculându-mă din ticălosul meu așternut, bine să plac preasfântului Tău nume în toate zilele vieții mele. Și mi-ajută cu harul Tău să calc pe vrăjmașii, cei ce se luptă cu mine, pe cei trupești și pe cei fără drept trup. Izbăvește-mă, Doamne, de gândurile cele deșarte, care mă întinează, și de poftele cele rele, că a Ta este împărăția, puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.